Ah, chiar, fată, cum a fost la tine? Ia. Fată plictisitor ca de obicei. Dubai, clubăreală, loft, o mulțime de libidinoși, exact în anii trecuți. Nimic spectaculos. Dar spune la tine, spune cum a fost cu băiatul ăla, exoticul. La mine a fost mai... diferit. Serios? Cum așa? Da, băiatul ăsta e mai diferit, așa e... mai clasic, mai de modă veche, nu plac lofturile. Îi place să stea așa, mai mult în natură. E mai cu natura. Pot să zic în vacanța asta, bă, nu a existat un moment în care să nu fiu surprinsă. Povestește tot! M-a luat de acasă cu automobilul lui. Și era decapotabilă? Nu, da, nu avea capotă. Păi și câți cai putere avea? Nu, avea un motor foarte mare. Și după aia, na, m-a dus într-un loc de fițe, cu lume bună. Am avut așa de ales între două localuri, la Curtea la Țol și Mama Mia. Două opțiuni. Putem să mâncăm la Mama Mia în casă sau în Curte la Țol? Curte la Țol? În casă la Mama Mia sau în Curte la Țol. Uite, ăsta e Țolul, aici mâncăm. Aia, acolo a venit numai lume bună. E cea mai bună de acolo. Uite, a venit numai lume bună a venit la noi acum. Popa, fior de biserică, ministranțe. Cei mai buni oameni din sat, ăștia cei mai credincioși, tot ziua să roagă. Cei mai buni. Și acolo am mâncat cel mai bio și cel mai proaspăt pui din viața mea. Era proaspăt? Propi că piuia. Pui. Dar el și-a comandat așa un cotlet de porc la fel de proaspăt. După aia am început să dansăm pe ritmuri orientale. Și să tragem din... Aveau acolo narghilea? A, nu, era ceva mai bun, nu era narghilea, era rachinea de puf. Asta e rachiu de pufoaie. Și am fost și la spa. Și mi-am făcut o mască nutritivă cu noroi. Dacă ți-o trebuie să vii în spa, tilicăzi, acum ești murdară și pe față și pe spa. Fată, și cu ce se ocupă? E procuror viticol. Procur vite și le tai. Și are și firmă de curățenie. Și după aia fac la lavaș. Fată, și cum ți-a terminat seara? Deci m-a dus într-un loc super romantic, plin de lumânări, liniștitor, cu aromaterapii, fum din ăla aromatizat, cu muzica ambientală, vin! Auzi, am venit la biserică azi la slujbă ca să sărbătorim pe Sfântul Valentin, că nu, e sărbătoare foarte importantă Sfântul Valentin și sărbătoare mare la noi în sat, că jumătate de sat e Valentin. Uite, și ăla e Valentin și așa e Valentina. Da, știu că e Sfântul Valentin azi. Și pe mămica o cheamă Valentina. Auzi? Tu i-ai luat ceva la mămica de Sfântul Valentin? E, și așa am sărbătorit eu Sfântul Valentin rustic.